drumuri se pui frână, accelerezi, pui frână, accelerezi. La voi în camion, lași camionul să curgă, da, să meargă la sine. Deci vine curba la dreapta, îi dăm gaz, ca așa faceți și voi după aceea prin ăsta, și la un moment dat îi dai voie să curgă ea. La curs ai nevoie de frâne, da? Accelerație, blana, acolo câștigi timpul. Ai frâne eficiente, frânezi foarte scurt, ai plecat, gazul pe podea. Nu? La voi trebuie să o lași să ruleze cumva, din câte am înțeles, nu? Că deci, nu știu, nu-s camion agiu. Cred că o să mă apuc de camion, să mă fac deci, șofer de camion. Deci măcar o cursă ar trebui să facem și o să vezi cât o să ai de luptat cu instinctul tău la un moment dat. Dacă, de exemplu, ajungi la Nădlac și prinzi 10 km de coadă la vamă, sau ajungi la renumita intersecție de la Domnești. Așa da? Să ajungi și primul în coadă. Sau exact. În afară că ai ajuns primul în coadă sau... Nu este nicio schimbare, așa? În afară de faptul că ai consumat mai mult combustibil. Exact. A fost o tensiune mai mare, presiune da. Asupra da. Ta. Și de fapt ajungi tot acolo în locul ăla. Da. Pe lângă combustibilul care s-arde mai puțin, ai o sumedenie de economii, gen frâne, anvelope, toate astea lucrează un pic mai relaxat, adică deci nu... Să înțeleg că se diminuează foarte mult costurile dacă știi să faci o strategie în a folosi frâna corect, a lăsa mașina să ruleze. Bravo, exact așa e, dat. Așa că recomandarea mea îi orice cursă, cât de grabă ar fi sau cât de scurt ar fi timpul, trebuie lăsat minim 20% să ruleze din inerția lui.